Membrii conducerii Partidului România Mare, filiala Bacău, au fost evacuați din spațiul pe care l-au închiriat pentru sediul partidului din 1 martie 2011, motivul neplata chiriei și a utilităților, acumulându-se o datorie totală de peste 5.570 de lei către EON, Asociația de Proprietari numărul 96 și proprietarul spațiului de pe strada Mihai Viteazu. Debitul reprezintă neplata chiriei pe lunile noiembrie-decembrie 2012 și ianuarie-februarie 2013 și respectiv facturile neachitate la curent electric, spațiul fiind în prezent deconectat de la rețea. Pentru rebranșare ar trebui achitată o sumă de numai puțin de 2600 de lei. Spre sfârșitul contractului au început problemele. Nu și-au mai achitat datoriile, nu și-au achitat utilități, din cauza asta s-a și ajuns la suma la care s-a ajuns. Începând cu luna noiembrie, decembrie, ianuarie și februarie. Iar utilitățile nu și le-au achitat niciodată. La curent ați văzut ce factură este, s-a ajuns la 1800 de lei, la care se adaugă garanția, se adaugă rebranșarea, se ajunge undeva la 2600 de lei. Cu apa am avut probleme de la început cu ei și am tot atenționat, doamna de la președinta asociației la fel i-a atenționat și ea, m-a atenționat pe mine, eu la rândul meu atenționat pe ei, fiind eu proprietar. Contractul a fost parafat și discutat cu membrii conducerii PRM filiala Bacău, Petru Cojan și Petru Enășoaie, care ocupă și funcția de consilier județean. Am discutat, nu credeți că am avut discuții cu ei și când aveau ședințe, veneam și discutam și promisiuni și da, le-am închis odată, chiar când aveau înainte de alegeri, le-am închis biroul, nu i-am lăsat să intre. Au venit cu rugăminți, cu promisiuni că și-achitau parțial și tot așa. Eu tot ca să fie bine, îi credeam. Hai să-i cred că sunt oameni serioși, erau oameni în vârstă cu care credeam că pot să discut. Cu cine ați? Cu domnul Cojan și cu domnul Enășoaie. Cu ei doi purtam discuția, ei fiind cei din fruntea partidului. Odată cu neplata facturilor, reprezentanții PRM-ului nu au mai fost de găsit, declară proprietarul spațiului în care a funcționat sediul partidului. Nu mai răspundeau la telefon, am fost nevoit să-i scot de aici și a trebuit să apelez la alte persoane care să mă ajute să-i scot de aici, să-i scot din spațiu. Singura soluție care i-a mai rămas proprietarului pentru a-și recupera prejudiciul este acționarea în instanță a răuplatnicilor, în speță conducerea partidului. Pentru mine singura soluție de a rezolva situația este să-i dau în judecată. Vadim Tudor este vinovatul pentru neplata facturilor și a chiriei, declară președintele PRM filiala Bacău. Dumnezeu, stai, nici nu s-au plătit chiria, asta au fost stați. Pentru că au fost niște situații la sfârșit de an care s-au produs tot datorită acestui domn Vadim Tudor, care nu mai este la noi. O să rezolvăm problema, știu despre ce este vorba. Sunt totuși datorii acumulate luni și luni de zile. N-are importanță, n-am avut activitate acolo din februarie, deci n-am mai lăsat să fac niciun fel de activitate. Asta era problema. Deci noi nu suntem rău platici, nu vă faceți impresia asta. Sătul de promisiuni, proprietarul spațiului, are un mesaj pentru toți deținătorii de spații din Bacău. Mesajul meu este următorul, ca cei care ar vrea să închirieze un spațiu acestui partid, să fie foarte atenți cu ei, să-și ia toate măsurile de prevedere, să nu pățească ce am pățit și eu.